13, a, dracu, mă, dar tu joci chiar de militel. Jesus, frate. 6. Deci el joacă de la 6 ani, frate, dar ai zis că de... Păi da, mă, da, bă, nebune, dacă tu ai zis că ai 13, da? Păi și tu joci la 7 ani? La 7 ani, la dracu. Dă-ți foc. Dă-ți foc. Du-te, bă, de aici. El joacă din 2007. El din 2007 joacă, el cantă. Da, mă. În 2007 e tot ascultec. Du-te, bă, de aici. Du-te și te prostul cu aia. Și cum al dracu, de când ai intrat pe serverul ăsta, jucai ca pula și de acum durată joci bine? Cum așa? Și știi exact când tragi bă în cața, știi exact când sare, el am jucat și eu cu un frate și am jucat cu al de pula ta. Mulți. Da, da, și știam și eu frate, exact când sare, băi, deci îi vedeam dinainte și când săreau, deci nu ieșeau de pe colț. Când ne dădea să de pe colț, pac, îi pocneam cu AVP-ul, când sărea de pe colț, pac, îi pocneam. Băi, frate, ce ai mă?